Zilele Hungaricum, a 15-a ediție. De ce este special anul acesta? Pentru că reușim să facem un eveniment internațional, avem echipe concurente din 5 țări. Fiecare zi are particularitatea ei, dar da, sâmbătă, când este concursul, este cea mai așteptată zi, bineînțeles de către concurenți, dar și publicul larg vine într-un număr foarte frumos, pentru că nu e așa, se gătește astăzi în 32 de ceaune. Sunt foarte curios să vadă cine ce bunătățuri poate să realizeze în aceste ceaune fermecate, a zice eu. Astăzi, după cum puteți vedea, pregătim un ceaun haiducesc cu căprior, vânat personal, aseară, cu carne care va fi fragedă, se va topi în gură, va fi o nebunie, o poezie. Un ceaun care se rotește singur. Nu există niciunul de aici, uitați-vă, nu există niciunul care se rotește. El dansează, face o poezie, va fi ceva mirific. De aia, noi suntem și această lingură făcută de mine ieri, din cel mai frumos lemn, salcia, care are și proprietăți medicale, va fi dată la tombolă dintre cei care vor participa la achiziționarea acestor bunătăți, acestor delicii culinare. Bravo! El e partenerul nostru și mai avem pe aici. Cine va lua o porție de la noi, poza amintire cu haiducii, cu muzică, cu tot ce trebuie, și câștigătorul va avea acest unicat, pentru că este unicat. Nu mai găsește așa ceva pe piață. De ghiță sau de... Excel. Ar? Da. Hai să vedeți, așa are că trebuie să filmăm. Hai și pune patrulelul. Pune culoarea acolo. Și pata de culoare. Și pata de culoare, vine șefa pe pata de culoare. Doamna șefa? Dumneaei este, ea-i stăpâna inelelor astăzi. Și ceață, ca și condimente ce ați pus? Ceapă, ardei, sare, piper, găluște, carne de vițel, voia ungurească. Chimen puneți? Da, și chimen. Nici eu nu concert la Da, vă doresc să... Deci, după aspect, locul 1. Mulțumim. După gust, după miros, Ce pregătește echipa Transilvania Tattoo? Un gulaș tradițional, în carne de vită și burtă de porc. Prima participare la concurs sau? Este a doua participare. Simțiți un premiu de data asta? Am venit în primul rând să ne distrăm și vedem dacă se va întâmpla, este binevenit. Ce e special la preparatul vostru sau este unul clasic? Este unul clasic, dar preparatul special este chimionul.
tras la tigaie, sunt un gust special. Ca în fiecare an, superbă, tot ritualul ăla de dimineață cu palinca, cu ceaunele, cu începi, ceva super tare și așteptat în fiecare an. Ca de obicei, beton. Aceeași atmosferă de nota 10. Am gustat un guiaș aproape perfect, mai trebuie mici îmbunătățiri, le așteptăm. Ce ar fi un guiaș perfect după dumneavoastră? Ușor picant, nu foarte lichid, să fie și masa 1 și masa 2 în aceeași farfurie și să aibă gustul tradițional de gulaș, atât. Hai să luăm o rășoară. Care doriți? Și acolo aveți lămină? O jumătate. Și cine a făcut compoziția? Compoziția eu. Tu? Păi cum? Și domnul a ajutat? Marketingul. Domnul este din spate. Foarte frumoasă, foarte frumoasă. Da. Și cu ce faceți? Cu căruște sau cu cartofi? Cu cartofi? Să-ți arăt cum arată. Haideți să mă arăt cum arată. Și zine ce ai Nu mă lăuda tu, să nu vreau Ia uitați aici. Mama mia, ce bine arată. Da, ardei, morcov, păstărnac, ceapă și carnea de vițel care face tot gustul. Și condimentele, bineînțeles, că doar fără ele. Și cum de ți-a venit ideea asta? Suntem la al 4-lea an. Da? Da, anul trecut am la locul 2. Noi tindem spre locul 1. Și sunteți o echipă? Suntem echipă, două familii. Două familii. Deci, dragilor, șefa Direcției de Achiziții din Spitalul Județean știe să și gătească. Pe cum? Deci toate le face perfect. Misiune dificilă. Foarte dificilă. Da? Pune toate porțile așa să... Unele sunt bune, unele n-au nicio legătură cu guiașul. De exemplu, unde m-ați prins acum, e un guiaș de oaie. Nu prea se bucă aromele, dar încercăm să dăm o notă. De punctați, care va să zică. Și punctăm și depunctăm. Jolt, ai fost concurent acum câțiva ani, acum ești membru al În jurului. 2017 sunt concurent. Super! În 2017 am luat locul, mențiune, în 2018 locul 2 și din 2020 în juriu. Foarte fain. Dar e foarte greu. Misiune dificilă. Foarte greu. Foarte, foarte greu. Sunt foarte asemănătoare gusturile, e foarte greu să diferențiezi. Da, nu. Încercăm. Scovers am pregătit de data aceasta, minciunele altfel, sunt foarte gustoase, sunt din tradiție veche. Te-ai împărtășit și nouă rețeta? Da, e foarte simplă și foarte ușor de făcut. Făină, ouă, un pic de untură dacă este, sau margarină și frământată, numai atât. Personal, de cât timp practicați și de unde știți? Din copilărie fac, de obicei, am învățat de la bunica. Iar la acest festival nu este prima dată când întâlnim aceste minciune. Nu, și anul trecut am făcut, de câțiva ani buni venim și tot timpul facem.
este minunat. Un curcubeu al gusturilor și un festival al culorilor, al lucrurilor frumoase care ies din mâna acestor meșteșugari, de la produse din miere, cafea, ceaiuri, până la obiecte de îmbrăcăminte. Veniți pe strada meșteșugarilor, sunteți așteptați și cu siguranță nu o să plecați cu mâinile goale, pentru că aveți ce să cumpărați. Uleiuri presate la rece avem, venim de la Blaj, din județul Alba. Avem uleiuri presate de floarea soarelui, uleiuri de dovleac și uleiuri de nucă, care sunt prezentate aici. Avem și semințe de dovleac, da, ambalate, semințe fără coajă, de origine din România, de aici, din România. Și cam asta. Avem și prăjituri cu nucă, cu pastă de nucă, cu pasiune de-a soției. De la început eu am avut de gând să fac uleiuri presate la rece din semințe fără coajă și din miez de nucă. Am reușit să facem un produs, zic eu, de top, da, un produs premium. Cel mai căutat produs din cultura lor generală a clienților este uleiul de dovleac. Dar foarte mulți când vin aici și gustă din uleiul de nucă rămân profund impresionați și de multe ori la anumite târguri uleiul de nucă e preferat mai mult decât cel de dovleac. Deci ambele să zic că sunt pe același podium. Cam fiecare an avem ateliere diverse, avem un fierar, se prelucrează în lemn, avem și un colțișor pentru copii, unde se pot delecta cei mici până când cei mari degustă unguia și beau o bere artizanală țibiană. Și, bineînțeles, Aleea Meșteșugarilor este atracție în fiecare an pentru că produsele meșteșugarilor din Transilvania sunt deosebite. Să vă spun, sunt lucrate în acrilic, lucrate manual. Eu pictez pe orice fel de material, pânză, lemn, ceramică, pahare, sticle. Avem variate brelocuri, farfurii pictate în ceramică, foarte drăguțe, decorative, sticle, pahare, căni chiar. Da? Și tablouri. Ca organizator, cât de mulțumit sunteți de această ediție? Încă suntem cam pe la mijlocul ediției. Începutul a fost, zic eu, excelent. Am deschis anul acesta în Biserica Romano-Catolică din centrul Sibiului cu un cor excepțional din Veszprém, fostă capitală culturală europeană și nu așa, capitalele culturale europene între ele. Inclusiv după ce se gata anul respectiv, colaborează și mă bucur foarte mult că am putut deschide cu un concert atât de frumos. Iar chiar și ieri, vineri, când în anii precedenți vineri era mai mult pentru logistică, mai mult pentru organizare, am gătit doar 3 ceaune, dar nu au fost destule, au fost și încep să vină vizitatori încă din prima zi de festival, a zice, și în anii următori o să ne pregătim un pic mai bine și din acest punct de vedere. Ne bucurăm de sprijinul atât al Consiliului Județean Sibiu, căruia îi mulțumim frumos și pe această cale, inclusiv Muzeul Astra este finanțat, nu-i așa, de Consiliul Județean Sibiu și este gazda noastră pentru acest festival de 15 ani. Este o locație splendidă, minunată, tuturor le place și vin cu mare drag aici. Precum și Primăria Municipiului Sibiu, cu alte cuvinte, ambele instituții care ne finanțează într-o proporție mai mare, să zic așa, pentru realizarea acestui festival, sunt aproape de noi și eu sunt deosebit de fericit și le mulțumesc pe această cale.